Dacă voi v-ați dorit atât de mult ca Zac să rămână la noi, imaginați-vă cât de mult ne-am dorit noi ca Zac să rămână la noi. Episodul 5. Plecarea din familia Mateș. Eu credeam că o să fie fratele meu, dar eu mă bucur pentru el că el e la părinții lui. Ce este ideal pentru un copil? Să se nască într-o familie, iar apoi să fie adoptat sau înfiat sau îngrijit sau orice despărțit de familia lui biologică, să nască, să trăiască undeva în super lume ideală, departe de familia lui? Nu. Când Dumnezeu a făcut familia și a dorit ca bărbatul și femeia să aibă un copil ca rod al dragostei lor, iar acest copil să fie crescut într-o educație, într-o frică de Dumnezeu, în iubire, în armonie, cu părinți responsabili care să îl educe, să-l ocrotească, să îl iubească cum a zis și așa mai departe. Ăsta este idealul. Acum că Zac a venit la noi în familie, că el a plecat, irelevant ceea ce simțim noi la momentul ăsta, lucrul adevărat sau adevărul este că cel mai bine pentru Zac este în familia lui și acum misiunea noastră s-a transformat nu doar să îl îngrijim pe Zac, să-l avem pe Zac, ci să facem tot ce ține de noi ca Maria, mama lui și ulterior și Grigore, să fie părinții aceia cei mai buni pentru Zac. Am emoții. Da? N-ai de ce? Ultimul an din viața mea a fost și groaznic, dar și frumos, pe o parte. Frumos acum. Frumos acum, la sfârșit. Dar începutul a fost foarte groaznic. Deci 1 mililitru dimineața, la prânz și seara. Da? Da. Bun. Din ăsta este Aspenter, 3 mililitri, vezi că se și șterge. 3 mililitri. Am învățat-o absolut tot ceea ce știam eu să fac. Cum să-i dea să mănânce, cât să-i dea să mănânce, cum se administrează tot tratamentul, la ce ore. I-am făcut inclusiv o listă întreagă cu fiecare oră în care se dea tratamentul la ora respectivă, mâncărica, medicamentele pentru gât, vitaminele și așa mai departe. Ți-am subliniat captopril și subliniez și aici Aspenter. Doamne ferește să le încurci, știi? Să o învăț chiar și valorile pe care le avem noi ca și familie și să îi le transmitem și ea să le poată pune mai departe în Zac. Îmi doresc foarte tare să le înțeleagă, să înțeleagă cât de important este cum vorbești cu copilul, cum te adresezi lui, ce cuvinte rostești peste el, pentru că ce cuvinte aude toată ziua, aia și devine. Deci tu trebuie să ai grijă masa să fie uscată, să nu fie umedă, că atunci dacă se atinge, după aia se udă și acum pui acul în apă și iei apă. Pui și după aia tu când îi dai scoți, uite, învârți, știi? Învârți asta. Ca un fel deschizi bidonul. Ca un fel deschizi bidonul. Dar agiți bine. Noi ne imaginam că ar putea exista posibilitatea în care tu să vii, să iei copilul și pe aia gata. Eu asta mă gândeam că voi doar vreți să mi-l dați și să spuneți gata, deci ți l-am dat, descurcă-te. Mi-era teamă că nu o să mă descurc și nu o să-mi dați detalii ca să știu despre el, că a stat la voi 2 luni. Mă gândeam că nu o să mă învățați nimic, că nu o să puteți sau nu vreți să vă mai dați interesul. Și eu îți recomand mâncărica și astea să le dai în mediu de nani, știi? Pentru mine să nu-l am doar eu și Dumnezeu cred că a știut. Deci nu mă arătam în fața tuturor să zic nu. Și vedeam pe alții cu copii, iar eu știu că am avut și nu îl am lângă mine. Simțeam că nu mă topesc și nu o să mai îl am niciodată. Dar acum e o altă lume, o altă viață, un alt trai și e mult mai frumos. Ce dole să fie de tine! Love you. Love you forever. Oh, gata. Așa, Dai. Exact. Trebuie să-i dai. Bravo. Ok. Bravo! Ți-o da, mami. Încă și-l mănâncă singur.
Nici nu trebuie să-i ții. Da, uite, mănânc, da. Da, nici nu trebuie să-i ții. Nu trebuie să-i ții. Da, noaptea o să mai trebuiască să fac lapte, cred. Doar dimineața la 7, dar eu o să mă trezesc ca să te supraveghez doar. Mă refer noaptea, se trezește ca să... Deci el noaptea nu se trezește. Mi se pare așa de ușor. Și aici am cam emoții cu voi. Da. Dar când o să fiu singură, o să fie... O să te descurci. O să mă descurc. Aici Da. nu sunteți voi. Da, e important să ți le arăt, adică momentul Da. ăsta este extrem de important. Acasă ți-aduce aminte de ce am vorbit, deci- știi? Și mă pot suna oricând, îmi scrie oricând. Deci știi cum au fost zilele alea? Uite, așa băgam în capul Mariei tot felul de informații. Uite, și asta, și asta, și asta. Și Drăguța zicea, da. Și cumva aveam o temere că toate informațiile astea multe care au intrat în mintea Mariei o să și dispară așa și că cumva nu o să prea se descurce. Dar la acel moment toate semnele erau că se va descurca extraordinar. Oricum o să tot scriu și să știu despre copil. Am mâncat. Să fiu ca o bunică din aia. Am mâncat, zac. Mă, nu mai tu mi-ai uitat la mine că plec după tine. Nu mai râde așa. Te rog, uite-te la mami tău. Și când l-am văzut, mie mi s-a părut așa de mare și pe picioare aproape, cum era. Și vroiam să ajung cât mai repede acasă. Să-l duc la Grigore, la toți, toată familia mea, să-l vadă. Foarte așteptat de toți, iubit de toți. Deci nu trebuie să știe toată familia Da. că ălea-s pentru Zac. Ălea acolo sunt pentru Zac. Da, deci nu. Tot sterilizat. O să încerc să dau cutie ca să se știe, bă, asta e pentru Da, el. cutia Știi? lui. Cutia lui. Cele 2 luni au fost foarte faine. Mi-a plăcut că aveam un frate mic și chiar îmi doream un frate mai mic să am și eu grijă de el, pentru că Melissa a avut grijă de Amzam și eu nu. Și acum am avut grijă de Zac și mi-a plăcut. Eu nu vreau să merg, că o să-mi fie milă și e prea departe. O să-ți fie milă să te desparți așa acolo? Așa preferi acasă? Da. Cum sunt unghiile? Foarte frumoase. Faine. Ia să vedem. Melissa e super pricepută, felicitări! Bravo! Cele 2 luni când Zac a fost la noi în familie au fost minunate. A fost super fain să am un frățior micuț de care să am grijă, cu care să mă joc. Și este un copil foarte cu minte și dulce și fiecare clipă cu el a fost minunată. I-am pregătit absolut toate lucrușoarele pe care le avem pentru Zac. I le-am pus în portbagaj, adică cădiță, scăunel, pătuți, Pampers, mâncărică. I-am pregătit chiar și mâncărică. Am zis că până învață ea cum să-i facă, cum să-i gătească, să aibă și mâncărică în borcănaș. Blenderul, i-am arătat cum funcționează, cum se folosește, cum să-i facă mâncărica de dimineață, cum să-i facă mâncărica de seară, cum să-i facă cerealele, cum să o aspire, absolut tot. Toate le-am luat și le-am pus pentru noua mămică. Ce? Mică. Dar cine are șapcă șmecheră? Cine are șapcă șmecheră? Wow, ce bine stă! Ce bine stă! Wow! Asta e de la mine. Asta? Da. Deci mi se pare foarte frumoasă. Asta știi cum am avut-o la ziua lui? E de la mine. Da? Ce fain! Da. Foarte frumos e asta. A fost? Ți-a Da, plăcut? deci mi-a plăcut foarte mult. Îi stătea fain și cu ea i-am ținut ziua. Da. Și atunci am zis că ar fi fain, dacă vrei, știi? Da. Că e cald pe mașină Da. și super. Deci în momentul când m-ați chemat la voi să stau, eu în inimă ați spune da. Dar mi-a fost un pic teamă că o să credeți că vreau să profit ceva sau că anume vreau doar să profit de voi, de anumite lucruri, dar nu. Ai prins de bot? Ai prins de bot? Ai prins de bot? Vezi că prinde tare, Zac, a învățat Îl prins de bot? are putere. Îl prins de bot? Îl prins de bot? Vai, asta. Te ajut? Te ajut? Da. Ia. Oh. Hai. Au! M-am împietrit. Eu îmi imaginez că când Zac o să crească mare, o
să vină și pe la noi și o să avem o relație foarte apropiată, de parcă suntem bunicii lui sau ceva de genul. Și da, eu mi-o imaginez foarte apropiată. Toate lucrurile astea au venit, nu că au venit de la cineva sau a trimis cineva pe cineva. Au fost doar cu voia lui Dumnezeu și tot ce a lucrat El s-a împrăștiat în mine și în Zac. Deci El a pus cu mâna toate și nu altcineva. Deci Dumnezeu a făcut totul și a lucrat așa de bine și lucrează în continuare. Și îl simt, schimbă viața pe moment. Deci azi am fost cine sunt și mâine sunt altcineva. Deci simt că Dumnezeu m-a schimbat foarte mult. Nu mai este cum a fost. Viața mea cu Zac s-a schimbat total. E o altă viață și m-am născut din nou. E o naștere pentru... E o naștere pentru a doua oară. Da. Mă bucur extraordinar să văd schimbarea asta în Maria, să văd o Marie veche și o Marie nouă. Recunosc foarte, foarte bine tot ce se întâmplă în viața ei și eu am trecut prin locul ăsta și noi, familia, și este absolut minunat să vezi cum Dumnezeu începe să lucreze în viața ta în momentul în care îți pleci capul și zici: Doamne, Tu ești deasupra mea și uite-te la mine, tot ce am făcut, uite la mine, tot cum sunt. Tu intervină, fă ceva cu mine, fă ceva cu viața mea. Și asta vedem că a început să facă și ea și asta este un lucru pe care îl facem toată viața, niciodată nu vom fi perfecți, tot timpul vom greși, dar asta, știi, umilința asta, smerenia asta, să zicem, asta este baza trebuie să fie baza la orice lucru din viața noastră. Niciunii nu suntem mai buni, noi nu suntem mai buni ca Maria și Maria nu este mai bună decât voi și voi nu sunteți mai buni decât Maria. Poate n-ați greșit în ce a greșit ea, dar ați greșit în altele. Doamne ferește să ne credem mai buni. Doamne ferește! Așa! Bravo, băieții! Ce bine vă descurcați! Zac aplauda cu picioarele pentru că el a stat pe spate atâtea luni de zile. A avut și chiar și o escară la cap de cât de mult a stat pe spate. Nefăcând altceva cu piciorușele, a început să le bată una în alta și a văzut că sună, probabil, și asta e tot ceea ce știa că se face cu piciorușele. Amza cu picioarele alea lungane. Bravo, Zac! Ce părere ai despre momentul de azi? E momentul în șoc, adică nu-mi dau seama de ce se întâmplă. El e frățiorul meu, să știți, nu-mi pasă. Mai mult a meu, cel mai mult din familie. Ia, auzi, pentru mine nu mai contează acum că să fie în altă casă, care are altă mamă, e tot frățiorul meu. Mie mi-a fost foarte greu să-mi iau la revedere de la Zac, să zic că n-am siguranța că o să mai îl văd vreodată sau că o să fie vreodată la noi în familie. Mi-a fost foarte greu, dar am avut siguranța și pacea de la Dumnezeu. Orice s-ar întâmpla, asta ar fi voia Lui. Melissa, ce bebeloi ai! Ia să vedem, Amza. Ce-ți face? Ia. Ia, ce tare o strângi. El știe că e a lui, tati. Nu mai pot după el, nu mai pot. Nu, vine să Nu mai pot. E că te întâlcinți aici cu el. Tata, te Da. rog să-mi trimiți și tu niște poze. Da, tati, o să-ți trimit și o să fac și vlog. Și mă gândeam așa, oare chiar pleacă? Așa că m-am dus jos, am zis bai, am dat o îmbrățișare și mai târziu eram așa, chiar a plecat Zac. Pa, Maria, pa, tata. Și că ești un scump. Am fugit rapid spre ușă și am zis: "O, Zac, o să-mi fie dor de tine", aveam plâns un gât și mai târziu mi-era foarte dor de el. Deci mi-era chiar foarte dor de el, pentru că
E ca și când nu mai am un frate. Când fratele meu a plecat. A fost foarte greu gândul că îl voi lăsa pe Zac într-un loc pe care nu îl cunosc. Nu l-am văzut niciodată, nu-i cunoșteam familia, nu cunoșteam interacțiunea între ei, care e atmosfera în casă. Începusem să o cunosc doar pe Maria, care m-a liniștit, că este o fată blândă și mă bucuram foarte tare și mă bucur că e o fată blândă, dar să-ți lași copilul, că nu, l-am considerat ca și copilul meu și îl consider în continuare, într-un loc în care nu știu cum este, cum miroase, cum se simte, care e temperatura, dar cu toate astea m-am încrezut în Dumnezeu, că Dumnezeu știe unde merge copilul. Dacă Dumnezeu a decis să plece, El va avea grijă unde va fi, care va fi mediul și toate lucrurile pe care nu aveam cum să le controlez. Sunt peste puterile noastre. Suntem în drum spre casa Mariei și a lui Grigore și ne-am oprit puțin pe drum să-i dăm păpică la bebe, că se foia și clar era foame. Sunt așa una peste alta, și dintele și gâtul, și după faza aia de acum câteva zile cu criza lui hipoxică în care a rămas fără oxigen, s-au adunat așa, trebuie ușor să recupereze teren și să-și revină total. Știi cum e, Maria? Părinte, niciodată nu ești pregătit să fii. Trebuie să înveți, pas cu pas înveți. Deci nu este o descurajare că nu știi cum să îngrijești un copil. Deloc. Dacă nu știi, încurajarea este că poți, că trebuie să te pui pe treabă, să înveți și să te dedici. Asta e tot. Cel mai important lucru care te califică ca și mamă sau tată, ca și părinte, este dorința. Da. Dacă vrei, poți să devii. Nu te împiedică absolut nimic. Voința ta te împiedică să fii părinte. Dragostea. Da, dragostea. Dragostea care e motivația. Deja când vrei, în tine e o dragoste care colcăie acolo, și dragostea merge până la capătul pământului. Cât timp a stat la noi Maria, n-am avut nicio secundă impresia că ar putea fi în pericol cu ea dacă copilul va pleca la ea și nu o să mai fie la noi în casă. Adică nu vă imaginați că ne gândeam ca și cum, mamă, copilul ăsta ar fi fost în siguranță numai la noi și numai noi am putea să-l îngrijim. Nu, dădea semne așa, atâta că nu știam unde o să ajungă. Deci asta trebuie să fiți atenți. Nu știam cum arată la ea acasă, nu știam cum e familia, ce fel de oameni sunt. Nu-i cunoșteam în niciun fel, atâta ne mai explica Maria cam cum e, dar nu am fost genul ăla de procurori, știi, așa subtil. Ia zi, Maria, cum e, nu știu ce, ia zi. N-am vrut să pușuim, știi? Cel mai mult și lecția cea mai mare, să zic, peste toate lecțiile pe care am învățat-o a fost să avem încredere în Dumnezeu, adică să avem credință că chiar dacă noi am decide prost, până la urmă El este suveran și El este peste toate lucrurile. El este în controlul tuturor lucrurilor. Și, asta e, ne-am suit în mașini și eu am plecat la drum. Păi nimic, o să vezi, când o să iasă deja o să se liniștească ea. Așa a fost cu ea, au ieșit măseluțe cu mine, i-a ieșit dințișorul ăla mare, i-a ieșit încă unul acolo. Și are unul aici, al treilea, al treilea din față, care imediat, poate mâine o să-i dea afară. E un pic alb, se vede. Se sparge un pic. Și se sparge, da. Sunt dureri mari. Da, deci... Când vezi că e supărat, să nu crezi că îl iei și liniștești așa. Nu, deci nu, din contră, se enervează mai tare. Nu, exact. Îl lași să se liniștească, nu-l mai forțezi să-i dai ceva, dar nu le să-i faci așa că nu-i place. Deci dacă e bine dispus și îl faci așa, plângă. Ba chiar când se simte rău, mai degrabă își revine stând pe spate drept decât în brațe sau în fund. Da. Pentru că el un an de zile așa s-a recuperat. Aia a fost... Plângea, își revenea el. Da, dar nu zic, nimeni nu-l ține în brațe, el stătea drept. Da. Mai e puțin și facem cunoștință cu toată familia, mai ales cu Grigore. Te aștept să-l întâlnesc. L-am cunoscut deja, acum este a doua oară când îl întâlnesc. Când ne-am dus pe Zac și pe Maria acasă, știam că o să-i ducem la fratele lui Grigore. El avea acolo frigider și mai multe condiții și așa mai departe și se hotărâseră să stea acolo câteva zile. Și am zis, ok, mergem acolo și facem cunoștință cu familia. Bună seara! Bună! Îmi pare bine! Sara!
Ce faci? Grigore. Noi ne știm. Tatăl lui Zac. Sunteți bunica? Bunică, Da? Da, hai să facem ordine aici. Vă mulțumim și noi nu știu cu ce vă mulțumim din calea afară că ne-a ajutat ăla micu. Suntem onorați să vă cunoaștem. Am învățat foarte multe lucruri din experiența asta și copilul ăsta. Ne explicați și noi despre ăla micu, cum ne descurcăm așa, ce o face, ce... Eu asta am făcut până acum cu Maria. I-am explicat tot, când se dă tratament, i-am scris, am făcut o listă cu dimineața ce se întâmplă la prânz, seara și așa mai departe. Trebuie avut grijă mai mult. Să nu-i fie friguț, să nu... Feriți de copii, alți feriți de copii. răceli, de copii. Da. Asta da. Zac. Zac, da. Zac înseamnă Dumnezeu și-a adus aminte. Așa strigăm și noi, Zac. Am zis că așa o să Nu? strigăm și noi, da. Este un nume special. Un nume și frumos și- special. Special, unic și cu o însemnătate deosebită. Nu știu dacă ați observat, dar Maria îl strigă pe Zac, Zac. Nu acesta este numele pe care ea i l-a dat, acesta este numele pe care noi i l-am dat. El îl cheamă total altfel și Maria s-a hotărât să-i păstreze numele pe care l-am dat noi, adică Zac. El e un copil nou, nimic, deci râde și mai mult. E frică să pun și mâna pe el. plin de iubire, înconjurat de iubire multă. Dumnezeu șterge cu buretele tot și inclusiv copilul ăsta pe care l-ai primit acum are un alt nume. În fine, a fost o onoare să vedem că i-a păstrat numele. Și ne rugăm lui Dumnezeu, ne păstrăm în rugăciuni. Toată viața o să vrem să știm și de El și de voi. Și... Trebuie să fie de mult acasă. Da, trecut prin multe, puiuțe. Iubitule. Te iubim mult. Aici am mai luat niște iaurțele din astea cu cocos, Da, cu o să le așa. pun pe cereale. Astea sunt cerealele. Da, să ți le las oare aici? Auzi? Da. Medicamentele le bagă-le în frigider. Astea de le aveam neapărat. Ia uite aici. Asta două. Hai, ce-mi place să te văd așa, Grigore. Arăți superb. Serios. Seamănă foarte tare. Foarte tare seamănă cu tine. Seamănă grătia lui. Lasă-mă să merg cu podata așa. O să fie dor de tine. Eu și Grigore ne-am cunoscut la vârsta mea de 16 ani și el 15, nici nu i-avea împliniți. N-am fost nici eu, nici el pregătit la căsătorie, să spunem. N-am știut nici el de mine, nici eu de el. Pur și simplu Atunci v-ați căsătorit? Atunci ne-am căsătorit pe moment și a doua zi am plecat la el acasă. Ați început viața Am de început viața de familie, că am început să ne cunoaștem mai bine și eu și familia lui. Și uite, Și acolo de Zac. ce faci să le combin ca să iau, dar să le uiți odată. Grigore e un om foarte bun, mă înțeleg foarte bine cu el. Noi nu ne certăm sau nu, niciodată. Ne înțelegem așa de bine, deci dacă eu spun da, că e ceva da, face după mine, dacă nu îmi place mie, nu face. Eu la fel după el, nu bea, să vină beat acasă, să... Și eu am observat că muncește din greu. Da, muncește foarte din greu și nu se ferește de muncă, nu face munca, adică să alegi ca și cum nu o vreau pe aia că e mai ușoară, nu. Efectiv, nu face diferență în muncă, se bagă la orice, muncește foarte mult. Meserie care își dorește și îi place, frizer. Lui asta îi place cel mai mult și își dorește foarte mult să fie frizer. Asta îi place lui cel mai mult. Nu vă fie frică. În Dumnezeu Da. și Dumnezeu dacă l-a adus până aici înseamnă că are un scop mare cu el. Și noi suntem lângă voi, cum v-am zis. Adică dacă nu vă descurcați sau ceva, veniți la noi. Și mai stăm împreună până învățați și
Nu e. Și cum am zis, Maria o să fie o mamă de 100 de ori mai tare ca și Sara, pentru că ea e ceva, știi? Când sângele lui curge prin sângele mamei, e o chestie, știi? E altceva, da. E foarte important asta pentru plămâni. 2, 3, Trebuie să nu merg mai rar, iubita, alea secunde. 5, 6, așa, 7, 8, 9, 10, gata! Bravo! Bravo! Când mă trezesc, zic, hai să merg la ZAC. Dar după aia mi-amintesc, nu mai a plecat la mama lui. Dar totuși am o părere că eu mă bucur. Și de gălăgie, de ue, știi, de că plânge. Și că la mama lui. Incertitudinea a fost maximă. Nu știam dacă o să mai îmi scrie, deși aveam speranță, pentru că aveam speranță că o să țină legătura cu noi. Nu știam dacă s-a terminat totul. A fost cumplit când am ajuns acasă, cel puțin a doua zi dimineață, când m-am trezit fără el și mă gândeam la inimioara lui, oare cum e, Doamne, mă rugam pentru el în continuu să nu simtă ceea ce simțeam eu, ruptura aia așa puternică, dar mă consolam cu gândul că mai bine acum să o trăiască la un nivel micuț decât după 2-3 ani să trebuiască să fie luat din familia noastră după ce deja poate îmi zicea mama. Maria, ia arată-le ce n-au văzut în viața lor un copil să facă. Șmecheria pe care o știe el să facă cu picioarele. O face, sigur. Ia. Aplaudă cu picioarele. Opa! Bravo! Dar că se vede bine Încă un hug. Să rămână, mulțumesc mult. Sănătate, doamne, am părut tare bine. În prima dimineață în care Zac nu mai era la noi în casă, am plâns, eram umflată de plâns, am stat toată ziua în pat, eram așa, nu aveam putere să mă dau jos din pat, se simțea un gol în casă, dar ne rugam în continuu pentru el. Așteptam pe telefon, eram mereu pe WhatsApp, poate să primesc câte o poză, îmi trimitea Maria câte o poză și mă uitam la ea de 1000 de ori, o savuram, îi zoom, mă uitam la ochișorii lui, oare chiar sunt bucuroși, oare suferă? Vreau să dau minut de minut, oră de oră. Mesaj, dar am zis că prea te terorizezi și n-am vrut să vă deranjez și chiar dădeam câte un mesaj și mai spuneam scuze de deranj sau ceva de genul și spunea că nu e niciun deranj. Că... Exista un scurt circuit în mine, adică aveam și sentimente pozitive și negative. Mă bucuram că a ajuns la ei. Ideea este că situația cu protecția copilului, noi nu am împărtășit tot demersul ăsta legal, dar e important să zic partea asta de menționat, e că era în aer situația lor dintr-un punct de vedere legal, în sensul că Maria era monitorizată prin prisma la ce făcuse și copilul, din momentul în care ajungea la ea acasă, putea fie să fie lăsat la Maria, fie să ne fie încredințat nouă, fie să-i fi luat și să nu-l mai vedem nici noi, nici ea. Vă spun că la acel moment incertitudinea era 100%, adică n-aveam nicio garanție că noi îl vom mai vedea pe Zac în continuare. Și o să încheiem acest video, o să vă spun că mai există ultimul episod cât de curând. Mă bucur că am încheiat seria asta în care v-am prezentat pe Zac și v-am împărtășit povestea lui. Noi am rămas cu 1 miliard și 1 miliard de întrebări încă. Unele le avem și astăzi la filmarea acestui video. Ideea următoarea: dacă voi așteptați cu nerăbdare să se încheie odată povestea asta și aveți multe întrebări, imaginați-vă noi prin ce am trecut 5 luni. A fost greu, dar a fost superb.
superb. Am învățat atât de multe lucruri și toate îi le atribuim doar lui Dumnezeu. Toate. Ne vedem curând la ultimul episod din seria ZAC.